Cine mai e, mă? Cine mai e? Bună ziua, bună ziua! da. Mă numesc Măcușor Nicoleta și am venit aici, suntem de la facultatea domnul Cuțulete, da? Nume, da? Mulțumesc frumos! Suntem aici la facultatea matematică și fizică. Nouă ne place foarte mult să socotim matematica, să alergăm, să... Socotim, să Așa. alergați. Și avem nevoie de oameni ca voi să veniți în echipa noastră. Deci vă oferim de toate. Aveți așa, aveți bani din partea noastră, aveți vacanțe plus bilete gratuite la anumite concerte foarte mari. Stați puțin, ca să îmi pun ochelarii, că nu aud bine. Pus ochelarii că nu vă auzam prea bine. Ce ați zis că vindeți? Aur? Nu vindem aur. Cum să vindem aur? Doamne ferește, noi suntem cu matematica, domnule, ce vorbiți aici? Eu sunt beșnițar, doamnă. Eu fac afaceri cu aur. Cumpăr și vând. Așa, și Asta e dumneavoastră ce valoarea de vreți bani. într-un final? Aur, nu? Aur. Eu nu-mi trebuie mie olimpiade și... Foarte urât, domnule. Și concerte. Când nu veniți să învățați matematică nesimțiților care sunteți.